Salutare, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre pierderile record ale Rusiei, un nou record de 1500 de soldați ruși eliminați în ultimele 24 de ore. Vorbim despre faptul că Ucraina lovește depozitele de muniții din Rusia cu propriile sale arme și vorbim despre ce urmează să se întâmple cu depozitele rusești de muniții în săptămâna următoare. Președintele Volodymyr Zelensky a subliniat că Ucraina a provocat daune arsenalelor din Rusia cu propriile sale arme, fără a folosi armele partenerilor săi. Există o altă distrugere a unui arsenal în Rusia și a fost un arsenal semnificativ pentru ocupant. Există de asemenea o muncă bună a SBU la un alt arsenal de trupe rusești. Acestea erau depozite de rachete tactice rusești și bombe aeriene ghidate, toate lucrurile pe care Rusia le folosește pentru teroarea împotriva orașelor ucrainene, a pozițiilor noastre, a mai spus Zelensky. Și, spune el, vrea să sublinieze că face acest lucru datorită capacităților Ucrainei, a armelor ucrainene, fără acele mijloace care pot fi furnizate de către partenerii occidentali și care pot accelera semnificativ sfârșitul acestui război datorită distrugerii potențialului ofensiv rusesc. Dacă ne-am putea direcționa toată acuratețea pentru a ne proteja statul, dacă ar exista suficiente rachete și permisiuni pe care partenerii le pot oferi pentru asta, situația generală din război ar fi mult mai bună pentru securitatea noastră, a Ucrainei și a tuturor celor din lume care nu vor să existe condițiile unor agresiuni precum agresiunea rusească. Zelensky a remarcat că săptămâna viitoare Ucraina va continua să-și convingă partenerii occidentali că Ucraina are nevoie de o capacitate completă cu rază lungă de acțiune și nu numai propriile lor drone, nu numai propriile lor rachete care nu au încă suficientă rază de acțiune, ci și tot ceea ce poate să ofere lumea liberă pentru a proteja Ucraina de teroarea Rusiei. Potrivit președintelui, săptămâna viitoare poate fi în multe privințe decisivă pentru stoparea terorii rusești. Ziua 942 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 22 septembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 642.420 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1500 de militari, 22 de tancuri, 52 de vehicule blindate de luptă și 63 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele de apărare ale Ucrainei au lovit două arsenale militare ale forțelor armate rusești, unde se aflau mii de tone de muniție, inclusiv din Coreea de Nord. În noaptea de 21 septembrie, Ucraina a provocat pagube mari prin incendiul arsenalului Tihoretsk din teritoriul Krasnodar. Acest obiectiv este una dintre cele mai mari trei baze de depozitare a muniției ale ocupanților ruși și este una dintre cele cheie în sistemul logistic al trupelor rusești. Potrivit informațiilor disponibile la momentul atacului, pe teritoriul arsenalului se afla un alt eșantion care livra cel puțin 2000 de tone de muniție, inclusiv din Coreea de Nord. A fost atacată și stația radar Patriot, care a detectat țintele aeriene în direcția arsenalului. În plus, Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, a lovit cel de-al 23-lea arsenal al Departamentului Principal de Artilerie al Ministerului Apărării al Federației Ruse în apropierea așezării Oktyabrsky din regiunea Tver. Incendiile și detonările sunt înregistrate în zonele ambelor arsenale militare.
Sarcinile au fost îndeplinite cu succes în cooperare cu unitățile forțelor de apărare, adică forțele sistemelor fără pilot, forțele de operații speciale ale forțelor armate ale Ucrainei, Serviciul de Securitate al Ucrainei și alte servicii. Se mai arată în mesaj. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.